Bun găsit, prieteni, și bine v-ați găsit la un joc de Atari 2600, ce se numește Millipede. Este un joc din anul 1984 și este un joc de Atari 2600. Bun, hai să vedem și în care trebuie cu acest joc Millipede. Ce cum dracu vine furnica aia pe mine, mă, în puii mei? Păi, nu știam ce e aia galbenă în puii mei. Nu știu ce e aia galbenă. Game over, ma, bă, dar ce iute să termină, bă. Stai că nu sunt de atent la jocul ăsta și nu prea văd bine alea. Butoanele alea. Deci asta înseamnă, bă, dacă nu eu mor pe ăștia sunt aproape de tine în puii mei. Ablu pe mine vine, bă. Game over iară. Vreau să mai încercăm încă o dată. Să facem așa fel să nu mai murim. Eu vreau că ajunge 1000 de as sau ce-o fi el share pe puii mei și ce -i. Și bă, că vine Oblu spre tine, vine. Deci aia înseamnă că nu ai șansă de scăpare. Deci numai dacă tragi în asta, mă, în cât ăla, sau ce-o fi el. Păi și nu pot să sar și eu, mă, uite că vine aia după mine când gane aia. Nu pot să fac absolut nimic, mă, să-mi bag pe ceva dacă pot face ceva. E ca un fel de căpușă e aia. Asta e, mă, că pot mă face și eu ceva, puii mei. O, bă, ne-am băgat și eu. Bă, un joc destul de fain. O să cam greu, dar nu, asta este un pic cam greu pentru că nu știi cum îi și bă, că vine toate gângânele și pe tine, mai ales de aia care fugi acolo pe jos. Aia este un fel de căpușă sau nu știu ce-o fi el. Oricum este un joc cu gândaci. Deci tu ești, mi se pare că ești un cub care trage într-un gândac ca un fel de vierme. Și ele alte îs păianjeni, muște și alte insecte care vin spre tine, da. Interesant joc. Da, vreau deci cam ce să închei și acest joc. Deci nu uitați să apăsați butonul de like, un share, un subscribe, că voi fost Flavius original și ne auzim data viitoare la un alt joc de 3 2 6. Vă pup și pe la ceau.